pui de găină, la fel ca multe alte animale și păsări. Sunt omnivore și dispun de un spectru larg de preferințe alimentare. Dietele lor pot include o varietate de surse de proteine, fructe, cereale, dar și legume. Este esențial ca o găină să beneficieze de o alimentație echilibrată și variată, pentru a-i asigura o stare de sănătate optimă, o imunitate robustă și o producție generoasă de ouă de calitate. Totuși, nu toate alimentele sunt indicate în dieta acestor păsări. Unele, precum cartofii verzi sau încolțiți, pot fi chiar toxice pentru ele. Prin urmare, dacă dețineți o mică crescătorie, este crucial să aveți cunoștințe despre nutriția adecvată a găinilor. Morcovul, spre exemplu, este nu numai un aliment sigur pentru pui de găină, dar și un supliment nutritiv valoros. Pui vor aprecia cu siguranță morcovii oferiți ca o gustare ocazională, savurându-i cu plăcere. În ceea ce privește compoziția nutrițională a morcovului, la 100 de grame de morcov crud găsim 41 kilocalorii, aproximativ 86% apă, 0,9 grame de proteine, 2,8 grame de fibre, 9,6 grame de carbohidrați, dintre care 4,9 grame sunt zaharuri, 0,2 grame de grăsimi. Morcovii sunt o sursă bună de vitamine și minerale esențiale pentru sănătatea păsărilor, cum ar fi vitamina B6, esențială pentru transformarea alimentelor în energie. Vitamina K1, importantă pentru sănătatea oaselor și pentru coagularea sângelui. Vitamina A, derivată din beta-caroten, vitală pentru sistemul vizual și imunitar al păsărilor. Biotina, necesară pentru metabolismul proteinelor și grăsimilor și pentru sănătatea pielii și penajului. Potasiul, care reglează tensiunea arterială. Glutationul, un antioxidant care susține sănătatea ficatului. Beneficiile morcovilor în alimentația găinilor includ îmbunătățirea digestiei, creșterea calității penajului, menținerea sănătății oculare și a ficatului, reglarea nivelului zahărului din sânge, hidratarea eficientă a păsărilor și consolidarea sistemului imunitar. Este important de menționat că morcovii și cojile de morcov pot fi consumate de pui de găină, cu condiția să fie curățate corespunzător și să nu conțină reziduri de pesticide sau erbicide. Morcovii cruzi îi pot fi puțin dificili de mâncat din cauza consistenței lor tari, astfel că tăierea lor în bucăți mici sau gătirea pentru a-i înmuia poate ajuta. În concluzie, morcovul reprezintă un supliment excelent în dieta păsărilor, oferindu-le un aport valoros de nutrienți. Totuși, este esențial să păstrăm o abordare echilibrată, asigurându-ne că morcovii, alături de alte legume și fructe, nu depășesc 10-20% din consumul caloric total al păsărilor. Așadar, dacă doriți să aveți o găină sănătoasă și productivă, includeți morcovii în alimentația ei cu moderație și bucurați-vă de rezultatele pozitive.